Dăm pe YouTube. Mi-o dat râme, dacă nu doar râme, dar nu se dă. Doar nu, învață și... Deci, bă, mi-o dat râme, treabă. Dacă nu pula. Dar de unde s-o dat? Că n-ai voie să intri pe stand. El, nu. Da, bă, deci o intra pe stand, nu se pune. 2 kg mai jos. Amândoi. Da, amândoi. Ce, mă? Bine că e recunoscut, ce pula mea. Vorbiți frumos, vă rog, că se filmează. Cea mai mare captură. Vă văd ăștia pe YouTube când jurați, mai încet. Cea mai mare captură a concursului de 2 kg 350, Basc Viorel. Hai că ai văzut, te-ai certat mai pulă cu el dimineața. Locul 3. Vezi că nu contează. Locul 3. Nu se dă locul 3. Ești prost. Cu 3 kg 690, Danielez Florin. Da, nu cred. Cred că au avut ceva ascuns în căciulă. O bag la șef. Locul 2. Doamnul Darin, nu au avut ceva ascuns în căciulă. De acum Locul 2, cu 3 kg 750, la 60 de grame. Auzi, nu se mai dă locul 2, gata. Zi! Gigi greu. Sculă de sculă. Bă, nu, pe dar o Și locul 1, cu 5 kg 680, Basc Viorel. Aproape de podium, pe locul 4, Dință, cu 3 kg 290. Și cu Velescu, în aceeași poziție, 3 kg 290. Deci ar fost pe amândoi cu aceeași greutate. După aia, Doderean, 3 kg 210. Dar el a băgat plumb, mă. Danciu Fustică, 2 kg 960. Pe 7, pe 8, Popa Claudiu cu 2 kg 880. Pe 9, pe 3, Ionică. Pe 10, Popa Daniel și mai în jos ne mai calcula că era așa de puțin. Deja pe jos nu mai știu. Vină și pe mine, că mă văd pe YouTube acolo. Să mă au numele. Și Clodin Schimb 430. Uite ce monedă are. Michel. Opriți rămândouă mantele, banșilor. Fost care nu am puțin. Asta fiind zise, s-a încheiat și concursul. Cea mai mare calitate de pește, domnul lider. Da. 10 kg aproape. Deci primii 2. Uite că luat telescopul Și de acolo. cu greu, în septembrie, mergem în Delta. Corect. Deci? N-aș fi vrut să vină Gigi cu mine, dar asta e. Nu poți să-i cumpăr locul. Da, eu ți-l vând. Da? Câte? Uite, negociază. Având în vedere că s-a mai întâmplat, ți-l Da. dă degeaba. Nu. Deci anul ăsta nu mergi, mă. Să mai cape, bă, Gigi, și acum. În casă. Că vei la primăvară cu ăsta, cu spinalul la modele. Nu, păi acum Că te câși. se tăcăși, dar numai la 3 și un sfert vine autobuz. Eram acolo, Unde? este restaurant. Unde, mă? Unde este? Aici. Da, șefa, și până la 3 și un sfert. Domnul, unde e bis? Aici sus în deal.